O vreau pe Ioana. Mă duc pe O Ioana. vreau pe Andra. Ei, Să-mi bag mi-a stricat combinația, frate. Mulți băga mai mea, băga mea, bag. Ce vreau, mă, mergi în brad? Ia uite. Op, O vreau pe... dau un tomberon. Opa. O vreau pe Na. Andra. N-ai dat ce rol prin King Bun. Oran, urcă sus! Urcă sus! Urcă sus! Ai noroc că e copacul ăsta. Urcă sas! Urcă bere sas! Aha. What's up, fam? Boom! Oh, damn. Oh. Oh my God. Who is this people, man? Bro, Who is this? Hey, how are you? what's up, fam? tu mi-ai zis mie! Tu? Ce-ai zis? Hai că e bine că dacă nu se parchează bine. Salut! Ia, noroc. A răsat mașina ta? Nu, nu e mașina mea, intenționam să o fur din fața secției. Eu asta aș Păi face. nu o fur, că ești tu de față, e poliția, e ăla de ce coboară pe scări. Hai să formăm amândoi. Da, mă, da, frumos mașina. Domnul, plecați voi de aici, că vrea băiatul să fure mașina și nu lăsa. Am ce Salut. întrebare, domnul, ce cu viteza aceea de 75 de km la oră? Nu știu. Mergea și eu pe aici. Ei, domnul, permitul de conducere? Uitați-l aici. Mi-l dați? Păi l-am, dar... Stai. Acum. Un buletin? Măcar? Uitați aici permisul. Domnul, ce mi-ați dat aici? Nu știu, domnul. Permisul, păi nu-i permisul ăla. Nu e domnul ăla permis. Ah. Așa, Stați așa, domnul, Da, că... 2 secunde, să-i dați domnul să-i dau ceva. Nu, domnul, nu dă bani să plătesc ca Dar mine. domnul, dumneavoastră aveți permis? Are, Mi-a dat are. permisul colegului nostru. Sigur? Stați să iau asta de aici. Ah, mersi. Wow! Ce? Cum? Păi, uite, stai. Da, să Am stricat motorul, vere. Sigur dacă dau fix. Bă, oprește-te, mă, că avem foc la mașină. Ah, le-am dat foc la mașină, lol. La mașină. Nu vezi, ești chior? Coaie, Păi, eu bui. n-am pistolul în pula mea. N-are nimic. Nu! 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 Nu, nu, nu. Cine dracu trage în pula mea? Băi, dar de ce tot îți dai revive? Că nu Păi dacă înțeleg. tragi, cine dracu trage? Păi uite-te pe clădire sus. Da, pula mea. Adu-te. E bine, domnul? Stai că trebuie să Stai așa faci că am o idee cu băietul ăla care zice pe de... Care? Dar unde pot da? Nu. Da, știi ce o să fac cu băiatul ăsta? Mm. Iau și un Faceți domnul, mai merge mașina. Nu mai merge mașina. E codat el, mă. Ah, what? Interesant. Ceva îmi blochează. Da. Da, unde sunteți? Fac ceva, bă, n-ai cum, bă. Zi! Ce să auzi, vere? Bă, de-i scol, mă, nu mergi deloc. Fratul meu la bani, cred. De unde ai Am motocrossul ăsta? Cum adică de unde l-am? L-am găsit pe stradă.
Bă, ce pula